Ok, revenim la exercițiul de data trecută. Rămăsese să dăm factor comun pe x plus 2 la a treia. Deci l-am dat pe x plus 2 la a treia factor comun, pe lângă 4, pe lângă x minus 1 la a treia, plus 3 pe lângă x minus 1 la a doua, pe lângă x plus 2, totul supra 5 ori radical de ordine 5 din x plus 2 la a 16, deoarece el era deja la a patra, îl mai ridicam încă o dată la a patra, țineți minte? Bun, și acum avem la a 16-a. Idem și aici, la x minus 1 la a 12-a, egal x plus 2 la a 3-a rămâne pe lângă, din 4x minus 1 la a 3-a și celălalt termen, dăm factor comun pe x minus 1 la a 2-a. Pe lângă, de aici ne rămâne 4 pe lângă x minus 1, adică 4x minus 4, iar de aici ne rămâne 3 pe lângă x plus 2, adică 3x plus 6. Bun. Totul supra aici. De aici iese x plus 2 la a treia, deoarece cel mai apropiat număr care se împarte la 5 este 15. 15 împărțit la 5 este 3. Bun. Iese x plus 2 la a treia, rămâne x plus 2 singur. Iar aici, x minus 1 la a 12, la fel, 10 împărțit la 5, 2, iese x minus 1 la a doua și rămâne sub radicalul de ordine 5, x minus 1 la a doua. Egal mai departe, aceștia rămân, aici facem calcule, ne dă 7x plus 2, se simplifică x plus 2 la a treia și x minus 1 la a doua, deoarece avem mulțire peste tot. Ok, ne rămâne la final 7x plus 2 supra 5 ori radical de ordine 5 din x plus 2 pe lângă x minus 1 la a doua.